Primarul și viceprimarul din comuna prahoveană Plopu au reușit săptămâna trecută să astupe gropile din asfalt cu forțe proprii în 24 de ore, cheltuind doar 500 de lei. Cei doi edili au fost ajutați de doi consilieri și 8 localnici, reușind să repare drumul din satul Hârsa, care crease probleme mari șoferilor din cauza găurilor adânci apărute acolo. Am reușit, într-un termen foarte scurt, eu zic așa, într-un timp record, ne-a permis și timpul, ne-a ajutat timpul, a fost frumos și cald afară, să astupăm aceste gropi. Din lipsă de fonduri, noi știm bine că avem un proiect de canalizare în satele Plopu și Nisipoasa, cam toți bănuții noștri de la bugetul local se duc acolo și am constatat că până la primăvară, când intenționăm să facem un proiect ambițios pentru satul Hârsa, să găsim o soluție care cred eu astăzi că este o soluție de bun augur. Să ne povestiți cum exact ați făcut acest lucru? Cu mașina care noi avem la instituție, cu loganul nostru și cu remorca noastră, am mers și am cumpărat mixtură bituminoasă pentru o parte din gropi, da? Cu viceprimarul. Cele mai adânci. Cele mai adânci, da? Cu o mână de oameni cu suflet din satul Hârsa, care au fost de acord la inițiativa noastră, am reușit să facem această mișcare benefică pentru locuitorii din satul Hârsa. Pentru gropile mai mici, primarul din Plopu a cumpărat mixtură pentru reparații asfalt, iar pentru cele mai mari a achiziționat ciment și pietriș. Astuparea găurilor nu a fost tocmai simplă. Pe lângă operațiunea de curățare a gropilor, edilii și localnicii au mai folosit și o butelie pentru încălzirea mixturii, un compactor manual confecționat de viceprimarul Vasile Albu, precum și multă muncă fizică.